Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o lectură generală pentru ultima săptămână a lunii noiembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Haideți să vedem, dragii mei, cu ce energie începeți această ultima săptămână de noiembrie. Ia să vedem. Ai, dragilor dragi, se pare că duceți dorul cuiva care, din păcate, e posibil să nu se mai afle printre noi, prin această lume terenală. Este un dor care vă macină, nu știu dacă numărul 29 sau numărul 11 vă spun ceva. Am mai căzut, cred, nu sunt sigură, dar am mai căzut, cred că la Zodia Berbec. Această energie, nu știu, poate rezonează cu unii dintre voi, poate aveți și un ascendent în Berbec, cine știe. Dar este o energie care îmi vorbește de situația în care există o tristețe atât de mare vis-a-vis de pierderea unei ființe dragi, încât lucrul ăsta nu vă face bine nici vouă, dar nici persoane care nu mai este lângă voi. Din păcate. Gândirea asta foarte accentuată vis-a-vis de trecut, tristețea asta foarte profundă, nu face bine niciunei persoane și așa cum am dat un exemplu acolo, cred că cel mai elocvent exemplu pe care am putut să-l dau și care îmi vine în acest moment în minte este, vă dau exemplu pe mine, eu când mi-am pierdut mama la 17 ani aveam, atât de mult m-a durut și atât de trist am fost, încât efectiv aveam vedenii, o vedeam pe stradă, iar până la un moment dat în care am avut un vis, în care mama mi-a spus: te rog să nu mai plângi după mine, pentru că efectiv mă nec în lacrimile tale. De asta vă spun, această tristețe și această durere profundă pe care voi o țineți permanent nu vă face bine nici vouă, dar nici celui care sau celei care nu mai este în această lume terenală. E ca și cum ai desgropa mereu. Desgropi mereu spiritul acestei persoane care trebuie să se odihnească în liniște. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Care este situația voastră în această săptămână sau ce vine pentru dragii mei din Rac în această săptămână cuprinsă între 24-30 noiembrie. Ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 24-30 noiembrie? Să vedem. Interesant. Dragii mei, haideți să le numărăm. Deci am 1, 2, 3, 4, 5 arcane majore din 7 cărți. Asta îmi spune lucruri multe în această săptămână pentru voi, dragilor. Haideți ca să spun zodiile, să nu cumva să uit. Avem așa: Zodia Leu, Zodia Taur, Zodia Rac, Vărsător, Balanță și zodii de apă: Rac, Pești,
sau Scorpion. Aici vă puteți include și pe voi, desigur. Dragilor, situația actuală cu forța vorbește despre ideea de a trece peste ceva, așa cum bine am văzut, de a domina poate această problemă cu care vă confruntați, această profunzime a lucrurilor, sau pur și simplu de a ști cum să faci ca să controlezi această criză de moment, această problemă, și în felul ăsta să poți să treci peste. Ce te-ar putea împiedica să faci acest lucru este poate energia unei persoane care, dat fiind poziția pe care o are în această lectură, este cineva care are o atitudine un pic, cum să spun eu, care nu te ajută pe tine cu mult. Este cineva nesigur pe el, poate că unii dintre voi aveți un ascendent în Taur. Și atunci voi vreți, dar există o anumită nesiguranță. Există, cum să spun eu, există ceva care vă împiedică să încheiați această situație sau cel puțin să o controlați într-un fel sau altul. De asemenea, nu știu, dacă vorbim de partea asta a muncii, aș spune că voi vreți într-un fel sau altul să îmblânziți bestia, ca să zic așa, doar că are putere de conducere. Cineva care are putere de conducere și care cumva știe, află cam tot și toate. Și vă poate împiedica într-un fel sau altul să obțineți scopul, țelul pe care voi îl aveți, să-l puneți în practică. Forța mai poate vorbi și de încercați oarecum să nu vă pierdeți răbdarea în această săptămână cu cineva care poate să dea dovadă și de un pic de îngânfare, cineva mai cu nasul mai pe sus, așa, și încercați să păstrați o comunicare cât mai amiabilă, să spun, cât mai inspirată, cât mai strategică vis-a-vis de această persoană. Da, ar putea fi și aceste lucruri. Ce gânduri aveți voi? Gândurile voastre sunt unele chiar frumoase, chiar faine. Gândul vostru cu acest rege de cupe, care vă poate reprezenta foarte bine pe voi, spune că indiferent cât de dificilă este situația în acest moment, se pare că încercați să vă mențineți calmul, încercați să vă mențineți măsura, înțelegerea și în felul ăsta să fiți cât mai toleranți, cât mai diplomați în a rezolva orice conflict ar apărea în această săptămână. Și eu aș spune că cred că înțelegerea și diplomația este un factor important de rezolvare a unor lucruri în săptămâna 24-30 noiembrie. De ce anume ar trebui să vă dați voi seama? Și avem justiția. Poate că ar trebui să vă dați seama că există anumite chestiuni juridice pe care ar trebui să le luați în calcul și ar trebui poate să consultați, că e un avocat, că e un notar, adică sunt chestiuni care țin de legislație și la care voi va trebui să acordați un pic de atenție și să vă sfătuiți cu cineva în acest domeniu. Dacă nu vorbim de acest lucru, probabil că ce ar trebui să vă dați seama este că în viață, da, există cauză și efect și că fără o cauză nu există efecte. Și aici ar trebui să vă duceți la miezul problemei, ca să zic așa, dacă nu vorbim de lucruri neapărat legislative, da? Iar dacă vorbim de o anumită situație, aș spune că
este un moment destul de bun, aș spune, de a trece peste anumite probleme în relațiile voastre. Și aș mai spune că dacă vorbim de justiție ca de o persoană, de un caracter, atunci putem vorbi de cineva care chiar dacă critică foarte mult, chiar dacă are niște idei rigide, da, nu este flexibil deloc în ideile pe care le are, în gândurile pe care le are, de obicei este o energie feminină. Totuși, are o anumită sinceritate și de asta probabil că ar trebui să țineți cont. Da, cumva, posibil să fie vreo mamă, posibil să fie, nu știu, cineva mai mult feminin, aș spune, din viața voastră și de lucrul ăsta ar trebui totuși să țineți seama. Sau poate să vă eliberați, da? Pentru că este cartea care ori trebuie să ții seama de ceva, ori trebuie să te eliberezi de ceva și atunci e posibil să vă încercați să vă eliberați poate de această mentalitate, de idei foarte rigide, chiar dacă ele sunt sincere, chiar dacă ele, sau de această idee, mai ales cei care știți că aveți un ascendent în balanță, da? Să încercați poate să nu mai criticați poate așa de mult și să fiți un pic mai flexibili, da? Să fiți un pic mai maleabili, chiar și atunci când poate spuneți un adevăr. Da? Că există adevăr, există sinceritate, dar probabil modalitatea în care este spus acest adevăr este poate prea directă și atunci trebuie făcută într-un mod un pic mai asertiv. Ce te poate ajuta? Ce te poate sprijini? Un 7 de cupe. Foarte interesant. De regulă, lumea cam fuge de acest 7 de cupe. De ce? Pentru că este cartea iluziilor, a utopiilor. Deci, pe voi, dragilor, vă poate ajuta acest 7 de cupe faptul că în acest moment nu sunteți la faza de proiect. Și știu că pare un pic răruț sau un pic ciudățel așa. Faptul că voi nu acționați, nu aveți foarte multe bâte, într-adevăr sunt foarte multe arcane majore care mi arată lucruri importante, schimbări importante care apar în această săptămână, dar cu acest 7 de cupe îmi arată idee mentală, dorință mentală, dar fără acțiune. Și probabil faptul că voi nu veți acționa în mod brusc, în mod direct, vis-a-vis de anumite situații, vis-a-vis de anumite lucruri pe care voi vi le doriți, s-ar putea să fie benefic pentru voi. Da, pentru că știți cum e, când înșeli folosind strategia, înșeli dușmanul și nu știi exact ce ai de gând să faci sau cum vei acționa, că poate să știe ce ai de gând să faci sau să bănuiască, dar să nu știe cum vei acționa și asta poate să fie un lucru în ajutorul vostru. Faptul că deocamdată sunteți statici. Ce vine către voi? Nu o să stați mult timp statici, pentru că aici este arcanul vostru, da? Carul, până când vă veți hotărâ. Veți lua o hotărâre foarte drastică, foarte dură, foarte puternică de a pleca la drum și de a face ceva cu totul și cu totul nou, ori că începeți un lucru nou, da, aveți parte de un nou început, ori pur și simplu vă asumați anumite riscuri și pur și simplu mergeți înainte. Vreți să fiți liberi, vreți să vă eliberați de ceva, vreți să vă detașați de ceva și să scăpați de această, poate, instabilitate atât emoțională, mentală, de această dezordine, de acest haos, pur și simplu veți lua hotărârea dintr-o dată brusc să mergeți înainte, să nu mai o lâlâiți, da? Să mergeți pe drumul vostru și se pare că știți către ce vă îndreptați. Asta este foarte important, iar
vă asumați responsabilitatea propriilor voastre acțiuni. Da? Pentru că totuși carul este o energie masculină, da? Care merge în forță, care încearcă să, cum să spun eu, să facă lucrurile cât mai hotărât posibil. Așa că veți lua o decizie foarte hotărătoare care poate implica desigur și o călătorie, tocmai pentru a beneficia de acest nou început, de acest nou mod de a privi această situație sau această relație sau această conexiune. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din RAC pentru săptămâna 24-30. Care este mesajul pentru dragii mei din RAC pentru săptămâna 24-30? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din RAC săptămâna 24 30. Ia să vedem. Reîntinerește-te pe tine. Cunoaște-ți limitele și urmează-le și lasă-le ca să te ghideze. Limitările te pot învăța pentru ca tu să iei să ai mult mai multă grijă de tine. Ai totala permisiune de a te odihni și de a spune nu până aici. Dragilor, deci este un mesaj care ne vorbește foarte mult de faptul că, și asta se vede din arcanul vostru major, de o anumită hotărâre pe care vă va ghida în această săptămână și care va pune acele limite sănătoase celorlalți, în care veți spune până aici, simt nevoia să mă odihnesc, am nevoie de un timp în care să relaxez atât corpul cât și mintea și să pui o limită, să spui nu acelor situații sau acelor persoane care voi simțiți că vă epuizează și că poate și-au creat și, cum să zic eu, și-au creat un obicei prost în a beneficia poate prea mult de voi sau de bunătatea voastră. Așa că aceste limitări pe care voi le veți impune nu vor face altceva decât să vă învețe pe voi că trebuie să aveți grijă și de voi, nu numai de ceilalți, că se știe. Se spune despre zodia RAC, în zodiac este mama zodiilor, da? Este zodia cea mai maternă, cea mai atentă cu cei dragi ei și câteodată este o supra-solicitare. Uite, să se mai gândească și la ea. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă săptămână din noiembrie. Eu vă mulțumesc tuturor pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru comentarii. Vă mulțumesc din suflet. Desigur, aștept cu mare interes în continuare aceste lucruri. Nu uitați de clopoțel, nu uitați de clopoțel să-l activați, el vă va anunța atunci când eu public lecturi noi. Desigur, pentru cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat și dacă mai doriți să revedeți astfel de lecturi, nu uitați, abonați-vă, este gratuit, cum de asemenea și celelalte lucruri cu care voi puteți lucra, da? Like-urile, comentariile, distribuirile, de asemenea, sunt gratuite. Iar până la următoarea lectură, care va fi pentru lectura generală pentru luna decembrie, eu vă doresc ca această săptămână să fie una pe sufletul vostru, să fie una în care să aveți parte de ce este mai bun și de multă lumină, atât în suflete cât și în gânduri. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!